A fost destul de greu, a fost o perioadă, încă este o perioadă destul de grea. Mă deranjează masca pentru că trebuie să-mi aranjez barba tot timpul când o dau jos, însă m-am obișnuit deja de un an. Cel mai mult îmi visesc vizitele, să pot să merg, să mă plimb, să călătoresc, când am timp liber. Chiar anul trecut am avut o pauză din martie până undeva în septembrie. A fost destul de dificil. Este o perioadă destul de grea pentru că nu știi când vei avea meci, dacă vei avea. Da, m-am vaccinat. Oamenii se tem de multe ori din cauza dezinformării, din cauza, poate, presiunii prea mari puse pe ei. Eu cred că lumea va începe, se va mai vaccina și o să fie mai ok. Sunt Constantin Pristevița, component al echipei CSM Baia Mare și al echipei naționale. M-am vaccinat, alegeți și voi